Azi facem o comparație între căști pentru iPhone și căști pentru Android de la Brevi. Ce prima dată cu acesta de la iPhone să scot ușor, să închid automat. Acestea în schimb să deschid greu. Ăștia sunt mai vechi, nu îmi pot seama. Și uite, trebuie să apeși. Este un dezavantaj pentru a Brevi. 1 la 0. Nu o să încercăm tot aceste căști. Deci o să ne iau și o să văd cum se aude. Ați înțeles? Chiar se aude bine. O să facem și un test. Stau bine pe ureche, nu scad. Nu. Și hai să vedem cum se aude. Da. Așa, acum hai să intrăm pe YouTube să vedem. Stați așa. Hai să căutăm aici. Așa pe toate. Da. Testul Alex aici. Foarte bun. Nociv, noce trend, noce hype, noce banii. Astăzi pe live-ul al meu Eddie Clan, hater iar spune că sunt on. Dacă toți știu, sunt cel mai tare raton. La audio la aceasta aude foarte bine. Ce scot și căștile. Am ascultat niște Noci Song 1. O să v-am arătat și filmarea, ați văzut ce m-am hai să facem o magie. Hai să facem 3, 2, 1. Da, uitați-vă. Așa. Și acum o să le testăm pe acestea. Nu cred că o să pot să le testez pe la Android, dar hai să vedem. Da, n-am cum să o testez, am încercat. N-am cum să o testez, dar mi-am luat telefonul maică mea și am încercat și nu merge. Nu am filmat atunci, nu am apucat să filmez, dar nu e bună. Nu luați așa ceva. Lagul noi cu tine. 3, 2, 1. Lagul noi cu tine. Da, cam acum ele sunt câștigătoarele. Iubi! Lagul noi cu tine.